Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou tutorial. În acest tutorial vom discuta despre bază de date INI. Bun, mai întâi să începem cu baza de date. Ce este? Păi, o bază de date, practic, e un loc unde se stochează anumite date, anumite, cum să vă zic, date, vă puteți gândi la setări sau, de exemplu, la stamp, la bani. Bun, noi vom folosi în acest tutorial baze de date INI, fiindcă, după părerea mea, este mai ușoară și vă voi arăta și niște diferențe. Bun, să știm că singura bază de date nu e neapărat INI. Practic, INI nu este chiar o bază de date. Pur și simplu, INI e un fel de... Deci e o librărie, este un include, prin care noi, când un player se va conecta pe un server, va scrie într-un folder. De exemplu, noi vom face un folder, să zicem, system data, mă rog, dau un exemplu, iar aici, când un player se va conecta și va registra pe server, va scrie numele playerului, de exemplu, player, sau nu, de exemplu, Vasile, să zicem, sub extensia INI. De-aia zice INI. I vine de la ILS, ILS. Să știți de ILS că este un script renumit care s-a lăsat. De la el avem noi SSCanful, care este foarte bun. Tot el a făcut INI și pachetul Easy. Pachetul Easy, un fel de, cum să vă zic, un fel de... Deci e un folder cu mai multe includeri, inclusiv iHooks, care nu știu dacă îl vom folosi. Noi din pachetul ăla vom folosi doar INI. Fără pachetul Easy, din motive nu știu cum neclare, INI nu funcționează. Bun, deci ați înțeles, ILS e cel care a creat INI, pachetul Easy, în care se află INI, îl arăt normal, Easy Master. Bun. Și aici avem noi tot de la INI. Și da, bun, I vine de la ILS, iar INI, fiindcă scrie fișiere.ini. Bun, un fișier este practic un fel de... Deci un fel de dată, s-ar spune, care are extensie. Asta știm, de exemplu, ați văzut și la Notepad când salvăm, are extensia .txt. Și, mă rog, alte chestii. Nu intrăm în amănunte, că nu prea are rost și, da, bun. Știți chestia asta. Haideți să îl instalăm. Practic, eu vă voi lăsa un link în descriere. Bun. Aici ați văzut Sam Server. Aici am făcut niște teste cu iEasy să văd dacă mai știu bine, fiindcă m-am lăsat de scripting. Scriptez doar pentru YouTube. M-am speriat, mă rog. Bun, deci iEasy Master. Am zis ce este Easy. Acum, după ce l-ați descărcat, aveți linkul în descriere. Dacă nu vă apare, dați, afișați mai multe sau show me more. Mă rog, dacă l-aveți în engleză, vedeți cum scrie acolo, nu știu dacă am pronunțat corect. Și... Deci deschidem folderul Easy Master și bineînțeles vă șterge System Data, fiindcă nu avem nevoie de tocmai acum. Și voi intra la serverul nostru, da? Bun, acum... s-ar putea să le am aici. Am mai încercat să fac un tutorial, dar se pare că a ieșuat. N-am explicat-o prea bine. Bun, sper că asta să meargă bun. Deci, după ce am descărcat Easy, intrăm la Easy, la Pauno, la Include și vom copia toate astea trei. La Pauno, Includes, eu le-am mai copiate, dar fix ce am mai zis. Dăm să copieze totul, nu ne pasă, copiem tot, ați văzut, 114 file, deci e ceva de acest Easy. După care, bănuiesc că nu prea mai avem mari lucruri de făcut aici, decât să copiem PHP-ul la serverul nostru. Bun, script files, nu, atât a fost. Acum tot ce ne rămâne de făcut este să intrăm în game mode-ul nostru cu Pauno.
și să începem lucrul. Bun, după cum știm că mai întâi de toate o librărie trebuie să o includem în script ca să ruleze. O scrie simplu easy / adică easy ini. Acum cred că o să fiți ceva confuz. Bă, de ce n-ai pus direct ini? Practic, easy e folderul unde se află ini, corect? Deci dacă intrăm la pawnă, la include easy, deci nu-l găsim pe easy, nu găsim ini aici, da? Și îl găsim directorul easy, în folderul easy, da? Bun. Noi dacă scriem easy direct, va scrie că nu-l găsește. Și va intra în folderul easy și va găsi aici ini. Practic bara asta înseamnă că intră, deci bara asta sau asta, mă rog, înseamnă că intră, deci intră în easy și aici se caute asta, deci un fel de, o să vă zic, deci sper că ați prins ideea. Deci practic eu dacă se zice că fac un include, dar voi nu scrieți asta, vă dau doar un exemplu așa. De exemplu să zicem proscriptor includes și aici bag fac o filă de tip inc și o numesc proscriptor valoare. N-am avut inspirație, o extensie inc și acum vreau să o pun aici, să o includ aici. Include proscriptor valoare. Ce observăm? Când dau compile, zice fatal error, cannot read from file. Bun, asta zice aici că nu poate citi din asta, fiindcă nu-l găsește. Dar dacă voi scrie în felul următor, deci voi scrie proscriptor includes, proscriptor valoare, l-a găsit. Deci vedeți, asta face easy și bara aia, mă rog, ați prins ideea. Bun, cât despre erori și chestii, voi pune tutorial tot zilele astea, că da, mă revanșez și eu că n-am mai postare foarte mult timp și voi pune legat de, deci voi face o serie mini legată de erori și de oare în pawn și după o să știți să rezolvați singur. Bun, scriem easy.ini și acum să definim câteva dialoguri. Eu deja le-am definite, bănuiesc că au rămas la tutorialul care l-am făcut și l-am postat, adică practic tutorialul eșec, mă rog. Vom defini, deci să-l fac din nou, voi defini câteva dialoguri. De fapt două, trebuie să avem un fel de gândire. Deci ne trebuie un dialog și pentru login, dar și unul pentru înregistrare. Și pentru asta vom defini dialogul de înregistrare și voi pune un număr aleatoriu, bineînțeles să fie din tipul cel de 3 sau ce mai aveți voi acolo, că se pot încurca și bineînțeles apar erorile. De fapt, nu se apare erorile la compilare, dar, sau poate și la compilare, dar se pot încurca când vom intra pe server și sigur nu ne dorim să avem probleme. Bun, eu voi defini dialog register 10, iar dialog login va fi 11. Bun. Acum, tot ce avem nevoie de un enum. Știm că un enum e un fel de enumerație, corect? Asta am făcut în episodul următor, eu am șters-o, nu știu de ce, dar voi, dacă o aveți făcută, la nimic împotrivă, vom face un enum. Nu vă mai explic că știți din tutorialul trecut. Deci, bun, enum este enumerație, mă rog. Bun, asta va avea nevoie de ppas, care vine la parolă, dar putem scrie și direct parolă, dar eu sunt obișnuit cu ppas, deci voi faceți cum vreți, cash, deci bani are nevoie, kills și dați. Deci asta rămâne deocamdată, nu intrăm în multe, vreau să înțelegeți felul de a lucra cu AI. Bun. Am făcut enumerația, dar trebuie să folosim o variabilă array în care se vor stoca date, mă rog. Pentru asta vom face new player info max players info. Practic chestia asta, ce înseamnă variabila array? După cum știm, variabila array, deci după cum știm, variabila array are mai multe elemente. Poate să fie un element, iar dacă nu are niciun element, adică dacă e variabilă normală, așa, new player
info înseamnă că e variabilă normală. Fie de orice tip, mă rog, nu contează asta. Iar dacă e ceva de genul player info și are ceva aici, așa, sau, mă rog, sau să aibă decât una, este variabilă array. Am mai discutat despre chestia asta. Știm că max players reprezintă... Deci, bun, max player reprezintă ID-ul playerilor care sunt on pe server, playerii maxim, iar pinf e enumerația de mai sus. Deci, noi dacă vrem să scriem player info, să folosim variabla player info, vom scrie player ID și un element din enumerație mai sus, gen pass sau player info, player ID, cache sau mă rog. Deci, pinf reprezintă enumerația, deci dacă vom pune o enumerație, automat ne gândim la un element dintr-o enumerație. Max players, maximul de player respectiv pe server și player ID, ID-ul unui player. Mă rog, bun, player ID este ID-ul unui player care execută asta, mă rog, dintr-un amănunte. Bun, chestia cu max player nu e atât de complicată, eu sper că ați înțeles până în tutorialul ăsta, fiindcă este foarte ușor, dacă prindem bine. Noi acum ne vom duce la onPlayer connect și vom scrie următoarea. If exists user pet player ID ini parse file user pet player ID load user stai că am ieșit de aici load user underline s punct b extra este egal true, iar punct extra este egal cu player ID. Bun, să vă explic până aici. Practic, if-ul ăsta, știm că e condiție. Ce-i există ăsta? Practic, exist. Stai, cred că e așa. Nu. Dacă exist reprezintă că dacă fila sau fișierul există. Practic, vine la file, care e egal cu fișier, da? Știm că un fișier e un fel de folder. Nu-i chiar folder, că nu stochează anumite valori într-un singur program. De exemplu, spawn-ul array extensia .pwn. Deci, o filă cu extensii. Știi ce e fișierul? Mă rog, nu intră în amănunte. Practic, dacă vine la fișier, file, mă rog, eu scriu file, iar exist vine de la există. Deci exist înseamnă e un cuvânt în engleză care în română înseamnă există. Și noi automat file există. Deci și cu if din față, dacă fila există, user pet va reprezenta locul playerului, adică folderul unde vom avea noi servate conturile, player ID, ID-ul playerului. Dacă există asta, să-i încarce contul, asta face în parse file, user pet player ID reprezintă locul, așa mă rog. Load user, asta va fi o funcție, cum să vă zic eu, o funcție care va loga playerul, adică îi va lua și parola și banii și tot ce are el. B.extra, asta e un fel de, cum să vă zic, un fel de variabilă boolean sau bool, depinde, care, deci o variabilă boolean se declară așa, bool, my bool, și are decât două valori. My bool poate fi adevărată, my bool poate fi falsă. Nu intru la amănunte, fiindcă n-am înțeles nici eu prea bine funcția asta, deci trebuie să scriu codul exact. Și aici extra egal cu player ID, practic poate punct B ăsta e ceva legat, dar punct extra egal cu player ID, mă rog. Acum, deci practic funcția asta ne încarcă contul, ne caută contul, vede acolo, bă, e contul, hai să-l înregistrez. Nu, adică să-l încarc. Bun.
După ce a găsit contul, încarcă, va trebui să afișeze un dialog care să-l pună să-i dea parola. Bă, păi dacă n-am face funcția să-i afișeze un dialog, să introducă parola, practic l-ar loga automat. Adică nu ar apărea niciun dialog. În cazul ăsta vom folosi dialogul, deci dialogul de login și bineînțeles înainte să facem chestia aia, să afișăm dialogul, vom face așa: s folder, define s folder, users, sau de exemplu bază date, sau nu, băgăm utilizatori s.ai. Practic ăsta va fi locul unde vor fi stocate toate folderele, fișierele IE, adică toate conturile. Deci ăsta dacă scriam direct s.ai, practic îl stoca aici, script files. Bineînțeles că le stochează pe toate aici. Dacă vrem să facem un pic mai organizat chestia asta, vom pune un slash și vom scrie users sau cum vreți voi. Și puteți face mai multe fișiere system și aici mai punem un slash users s.ai. Atenție, dacă noi am făcut asta, să intre în ăștia, s-ar putea să ne dea erare prin faptul că noi nu le avem create. Pentru următoarea vom face așa: system, deci scriem o dată fișierul system ca să intre în sistem. Aici a intrat în sistem o dată, dar nu găsește users. Vom crea și users. Și acum că a intrat, aici va crea fișierul S care vine la numele playerului, deci va mai arăta chestia asta. Deci nu trebuie să creăm noi S, fiindcă de asta se ocupă Pauno, game modul, de fapt IE. Bun, acum după cum vedeți voi aici, eu am definit SPD, Show Player Dialog. Deci hai să vă arăt ceva: SPD, Show Player Dialog. Practic chestia asta e un fel de, cum să vă zic, prescurtare, știți chestia asta, mă rog, nu intru în amănunte. Și acum mergem. SPD, Player ID, dialog login, dialog style password. Dialog style password e dialogul ăla, cum să vă zic eu, care, deci, diferența dintre dialog style iPad e că dacă introducem ceva în el, apar caractere normale, bla bla bla. Dacă punem dialog style password, bineînțeles, caractere vor apărea cu steluță. Da, îi se spune dialog style password, fiindcă arată caracterele care le introducem în el cu stil de parolă. Bun, dialog style password. Acum vom scrie titlul K0FF00 o culoare, login, un text 1, 2, 3, 4, 5, 6, culoare alb, bun venit, sau nu, bine ai revenit, că na, doar se, cum să vă zic eu, intră iară, bine ai revenit, loghează-te, sau bine, scrieți cum vreți voi, eu n-am nimic împotrivă, login și kick sau quit sau cum vreți voi, n-am nimic. Acum, am terminat asta, noi va trebui să facem în așa fel încât, dacă fila nu există, să-i dea dialogul de înregistrare. Și vom folosi, bineînțeles, else. De aici, cred că v-ați prins voi de idee, că este foarte ușor. Odată ce ai înțeles bine, dialog register, dialog style input. De ce pun aici input? Să-i arate caracterele normale. Că, de exemplu, dacă scriu o parolă greșită, la registră scrie parola pe care, de exemplu, să zicem că scrie parola ananas, da? Și el mai pune din greșeală un număr și vine ananas 2, iar când se loghează înapoi face cont și se face cont bun, se loghează înapoi și când scrie parola zice că nu-i bună prin faptul că a scris-o greșită și el nu-și dă seama de asta. De-aia punem input să vadă caracterele și aici K0FF00 e culoarea, verzuie, register,
Bun, registrez textul, iar că 0 e culoare verde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ăsta e alb. Bun venit pe server. Înregistrează-te. Bine, voi puteți să puneți lung, mă rog, register. Atenție! Să vă dau un mic sfat. La butoane, deocamdată, cei la sam.com, adică SamTeam, cei creatorii samplului, n-au făcut încă funcții pentru culoarea butoanelor, deci dacă încercați să puneți culoare la butoane, o să vă treziți cu butonul, deci vă arăta textul ceva de genul FF00 login sau, mă rog, cum scrieți culoarea, dar vă zic să nu puneți culori prin faptul că nu o să meargă kick sau quiz sau cum vreți, mă rog. Bun, am terminat. Acum tot ce trebuie să facem este să facem cazurile dialogului, adică să-l facem avansat. Pentru asta vom merge jos la On Player Dialog Response. Bine, aveam mai multe chestii aici, dar din păcate mi s-a dus serverul, să zic așa. Bun, prima dată vom face pe cel de login. If response, deci dacă ID dialog, dacă dialogul de ID este egal cu dialogul de login, să fac următoarea. Dacă apasă pe cel din dreapta, dacă apasă if response, fără semnul exclamării care înseamnă negație, înseamnă că response ăsta e butonul din stânga, da? Dacă ăsta înseamnă negație, înseamnă că nu apas pe cel din stânga și automat vine pe cel din dreapta. If response, return, kick, player ID. Practic, dacă nu răspunde, practic, dacă apasă pe butonul din stânga care i-a pus numele kick, să-i da kick. Return. Noi puteam să facem direct, să scriem aici click player ID, dar punem return. Să-i returneze key. Practic return înseamnă că returnează o anumită valoare. Ori fie o funcție, aici vedem return 1, mă rog, intrăm la de acum. L-am pus ca să fie un pic mai optimizat, să nu consumă atât de mult spațiu. If response, bun, new ini file care este egal cu ini open user pet player ID. Bun, ini parse file user pet player ID. Stați puțin. Bun, am revenit. Da, se pare că mai întâi hai să facem dialogul de register, fiindcă asta este sintaxa la register, deci modificați în loc de login, scrieți register și să vă explic mare parte ce face. Bun, ștergem și din parse file, ini set tag player ID data și acum să vedem. Practic new ini file se declară o filă de tip ini cu numele file, da? Aici scriem file. Practic ce face funcția asta? Deschide, deci practic se declară o filă de tip, deci se declară o filă de tip ini, adică cu extensia ini, care va avea rol să deschidă userpet-ul, adică userpet chestia de aici, da? Și player ID, userpet, player ID, în sensul că practic contul userului îl va deschide, deci va crea un cont care îl va deschide și în acest cont care se va deschide va seta tag, adică practic ini set tag înseamnă că setează un tag. Un tag înseamnă, evident, tag băgăm un nume random, aha, mă rog, așa. Un tag înseamnă că arată așa data, și după nume, mă rog, și ce mai ai jos, da, asta înseamnă tag, că arată sus primul ăsta, mă rog. Acum, să scriem valorile în fișierele ini, write int, bun, file, virgulă, parolă, udbh, h, input, text.
Vom vorbi imediat de UDBH și face un fel de criptare. Bun. Ini, write in the file, bani, 0. Bun, am uitat să închid ghilimelele. 0. Ini, write in the file. Bun, fine. Kills. Dăm kill-urile 0. Și ini, write in the files, that's. Și dăm tot 0. Ini, close file. Scriu și vă explic imediat tot ce am făcut aici. Spawn player, player ID. Bun. Practic, ini, write in the o să scrie o valoare. Deci o să scrie o valoare de tip init. Practic ini write init, ini vine de la ăsta, de la funcție, iar write init se scrie un fel de valoare de tip integer. De exemplu, ini write init file e fila de sus, adică fișierul de sus care l-am făcut, care să deschidă ăsta și în ăsta, deci ăsta are lor să deschidă pe user pad, adică să deschide contul care e creat aici, da? Practic, file reprezintă că intră în el. File unde să scrie, mă? Deci unde să scrie? Iar aici, ăștia dintre ghilimele, textul care va scrie și aici valoarea textului. De exemplu, noi am scris acolo bani. Bun, aici și în chestia asta. Noi am scris bani și va apărea ceva de genul. Bani, 0, mă rog, bani 0, sănătate 100, asta mă rog. Depinde cum scrieți. Sper că ați înțeles ideea. Set tag v-am zis ce este. Any write in the file v-am zis ce este, iar any close aici iese din filă și o salvează, iar aici spawn player ID, pur și simplu, deci pur și simplu spawnează playerul, că nu poate să lase în aer. Da, asta e logic. Bun, cam atât ar fi cu dialogul de înregistrare. Vom trece la dialogul de login. Asta e ceva mai simplu, doar cu câteva condiții, dar cred că o să înțelegeți mai greu, fiindcă e chestia cu criptarea și voi vă întrebați de ce apăs ca să pun spațiul ăsta. Deci practic dau un enter și apăs tab. Deci apăsăm tab pentru că pune spațiul ăsta, mă rog. If response, la fel ca sus, dacă dă pe butonul de kick, care e butonul din dreapta, să-i da kick. Iar acum îi treaba un pic mai greoaie. If UDBH input text este egal cu player info player ID pe pass. Deci UDBH și criptarea. Iar input text ăsta e un fel de ce a scris el în consolă, adică în căsuța aia, în chenarul ăla când s-a registrat. Asta înseamnă input text, adică textul impus în dialogul de aici. Iar UDBH și criptare, voi vorbi imediat ce o să-l creăm. Iar player info, player ID, bun, UDBH nu o să-l creăm noi. O să vă las în descriere, fiindcă e creat de un tip pe nume Draco Blue. Așa se numește tipul, deci noi numele lui real, ca asta la mintea cocoșului, nu? Bun, creditele aparțin lui, fiindcă nu eu am făcut chestia asta, nu eu am creat funcția, mă rog, o să vă explic mai mult pe un moment. Player info pe pass reprezintă parola playerului, variabila array pe care am făcut-o. Deci, bun, deci variabila array pe care am făcut-o noi, da? Și la această variabilă array se vor stoca parola și celelalte. Bun. Deocamdată n-am făcut stocarea, adică practic noi facem dialogurile și după când player se va deconecta o să scrie datele în variabila player info, în variabila array player info, pardon, bun. Acum, practic, funcția asta, if-ul ăsta, condiția asta, verifică dacă a scris parola corect. Asta e cea mai bună explicație pe înțelesul vostru. Bun. Dacă a scris parola corect, ini, deci vă scrie
ini parse file, deschide user path-ul, player ID, load user underline s, punct b extra este egal cu true, iar punct extra este egal cu player ID. Bun, asta e aproape tot și acum trebuie doar să îl spawnăm. De fapt nu, să-i dea banii, give player money, player ID, player info, player ID, pe cash, banii lui, nu? Și acum spawn player ID. V-am zis că spawn player înseamnă că îl spawnează. Bun, acum dacă vom face în așa fel încât dacă scrie parola greșită să pună să introducă din nou. Și vom face în felul următor. Vom da un else, cum am făcut și mai sus. De fapt, mai sus nu știu dacă am făcut pe undeva. Da, am făcut la un player connect, da, mă rog. SPD player ID. Deci o scrie player ID cu pămâic, așa. Dialog login, se arată dialogul de login. Dacă greșește parola. Dialog style input. De ce pun input aici și nu pun password? Prin faptul că dacă o greșește să vadă ca lumea, să vadă bine parola. Să se asigură să nu se mai uită la tastatură să scrie de 10.000 de ori în chat sau mă rog. C0 FF00 login FF 0000. Asta e culoarea roșie. Ai scris parola greșit. Punem slash, nu știm că înseamnă renou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Încearcă iară. Încearcă iară. Bun. Login kick. Deci parola îi transmite mesajul că parola este incorrectă. Deci cam atât cu dialogurile ar fi. Acum tot ce vom face este chestia de stocare a datelor, adică să le salveze și după care chestia cu load user și cu UDBH și bineînțeles că user path trebuie definit și el, că altfel de eroare. Vom merge la un player disconnect și vom scrie new ini file care este egal cu ini open user path player ID. Da? Deci facem același lucru cu fila ini write int. Deci să nu, de fapt trebuie să punem tagul. Dacă folosim o dată tag, trebuie să folosim și de oară, nu? Set tag file, deci să scrie în filă, nu poate să scrie în player ID, să nu faceți chestia asta niciodată. Data, bun. Ini write int, deci nu, de fapt ini int player sau de fapt nu. Ups, am compilat din greșeală. Voi aștepta până da, se pare că avem erori, da, le rezolvăm noi atunci când vine cazul. Se pare că aici trebuie să scriem iarăși write int, nu știu de ce am făcut asta. Bun, deci write int parolă pe player info, player ID pe pass. Deci ce am făcut aici? Practic va scrie parola în această variabilă. Adică va scrie memoria variabilă acestei. Va scrie parola în această variabilă. Deci sper că ați înțeles. Bun, așa vom face și la restul. Ini, write, int, file. Da, să scriem exact textul cum l-avem jos, că se pot încurca unele lucruri. Bun, eu voi copia totul de jos. Pac. Dar în loc de 0 vom pune variabilă array. Bineînțeles, cum le avem. De exemplu, dacă avem bani, putem să scriem tot la fel player info, player ID și pe pass. Vom scrie player info, player ID, player info, player ID pe cache, nu? Asta e logic. Așa, deci le punem și pe ăștia, pe astea, să nu vorbim, să vorbesc și eu un pic mai corect. Bun, în loc de 0, zis cum am zis, punem la fel ca sus. Practic, v-am zis și motivul să stocheze în variabilele acestea
ca să le putem folosi noi la rândul nostru. Bun, ăsta e sistemul de înregistrare. În tutorialul următor voi face sistemul de admin. Și dacă veți vedea că o să fac și sistemul de admin, vă veți da seama imediat și de VIP și de alte tâmpenii, mă rog. Player info, player ID și avem pe cash, nu, pe dați. Și aici, de ce aș fi pus pe admin? Probabil că mă gândeam la admin. De fapt la levelul de admin și eram distrat puțin. Mă rog, nu mai contează asta. Pac. Așa, să punem punct și virgulă pe fiecare. Acum facem normal indie close file. Și nu mai punem spawn, fiindcă playerul on player disconnect, vedeți aici. Deci se deconectează. Cum să-l spawnăm dacă se deconectează? Asta nu e corect. Bun, acum să verificăm bine asta. Se pare că nu mai trebuie să scriem parola aici, prin faptul că deja nu trebuie să mai stochezi de când ai ieșit de pe server. Că o va stoca la dialoguri bine. Dacă mai stochează când ai ieșit de pe server, practic ăștia sunt în lucru, da? Tu intri pe server, îți faci și banii, îți faci și kill-uri dacă vrei sau alte chestii. Dar dacă nu mai poți să scrii parola altundeva și se pot bugui unele chestii, așa că o lăsăm bine cum este. Iar ca să ni se crească kill-urile, când numărăm pe cineva și dați, mă rog, nu știu cum se pronunță exact, vom folosi incrementarea. Practic, incrementarea asta, nu știu dacă mai vorbim despre ea, plus sau minus, e un fel, îi crește valoarea unei variabile. Deci, să zicem că avem variabla mere plus. Mere, deci, hai că fac în notepad să avem variabla mere care are valoarea 0. Eu incrementez și va avea variabla mere va avea valoarea 1. Practic, chestia asta, mere plus e similară cu asta. Mere plus 1. Sper că ați înțeles ideea și dacă aveam mere minus, era mere minus 1 își dădea mere minus 1 care e egal cu 0 minus 1 de 0 variabila inițială și dădea alte rezultate, mă rog, dădea minus 1. Nu ne complicăm că nu suntem la mate, da. Mă rog, bun, deci vom pune player info, killer ID și kills. Deci killer ID este persoana care omoară ceva sau pe cineva pe sound, da? Deci automat, dacă tu, de exemplu, noi suntem player ID, ne imaginăm, noi suntem player ID, omorâm pe cineva, automat devenim killer ID și automat ne va crește kill-urile, da? Nu trebuie să punem neapărat player ID peste tot, ca așa vrem noi. Iar player info, player ID, dați plus. Practic, killer ID va fi cel care omoară pe cineva, iar player ID va fi ID-ul unui player care va muri și player ID va crește dați-urile și la killer ID va crește kill-urile. Eu sper că ați înțeles și chestia asta. Acum, tot ce mai avem de făcut este să facem funcția care să ne încarce datele, funcțiile de forward, load user data, cred că așa era. Bun, de fapt așa este, nu că era bun. Eu nu prea am lucrat de fapt am lucrat mult cu ăsta, cu AI, dar nu am mai lucrat de mult fel și am cam uitat. Trebuie să recunosc. Name, value. Bun. Forward declară funcția, load user underline data, numele funcției, player ID. Ăștia de aici sunt niște parametri, player ID, reprezintă ID-ul playerului, numele funcției, numele care îl avem, de exemplu, poate avem parolă sau, mă rog, cum avem acolo și valoarea. Player info, mă rog. O vom inițializa și după să-i facem construcția. Load user underline data, scriem toți parametrii, name, value,
Bun, eu voi pune tab, deci să le punem așa un pic mai aliniate, zic și eu. Și vom scrie ini, int, parolă, int, stai, nu, deci int, așa, int, deci vine ini, underline int, parolă, player info, player ID, pe pas, bun, ini, int, bani. Deci am pus aici parolă. Practic, parola trebuie să o încarce când intră pe server, nu? Asta e logic. Player info, player ID, pe cash, să încarce banii. Int, kills, să încarce killurile. Adică să vadă câte kill are pe kills. Int, dead, să încarce deadurile. Player info, player ID, pe deads, bun. Și asta e toată funcția cu care încarcă toate datele. Bine, nu e posibil să avem și VIP și tot ce avem noi chef și level și poate alte chestii. Dar practic deocamdată lăsăm 1, 2, 3, 4 date, fiindcă nu o să avem mare nevoie de restul acum. Bun, acum vom face un stock numit stock, deci stock user pet player ID. Vă voi explica imediat ce este new string și name max player name, get player name, player ID name zaisaf name, format string zaisaf string, ok, name, bun, ok, și acum return string. Practic, cum să vă zic, da, aici trebuie să returnăm o valoare, fiindcă altfel ne va da un warning că n-am returnat nicio valoare, deci vom returna valoarea adevărată, care este 1. Practic, știu că v-am zis de bool, care are două valori, da? True și false, da? Practic, true este egal cu 1, deci true are valoarea 1, iar false are valoarea 0, mă rog. 1 e adevărat, 0 e fals, mă rog. Asta în acest limbaj de programare, în altele posibil să fie în majore schimbări. Deci, bool sau boolean, vedeți, nu găsește boolean decât bool. Bun, haideți aici să punem player name. Probabil să mai aveți numele name pe altundeva, deci să vă asigurați că puneți la, deci numele ăsta are variabile care va lua numele să fie, deci să nu mai fie folosit. Dacă va fi folosit, vă va da eroare legat de el. Mă rog, bun. Da, aici trebuie s folder. De fapt, s folder și player name. Practic s folder, folderul unde se va stoca, iar player name să-l salveze cu numele playerului. Deci pur și simplu, eu să zicem că intru cu numele petardă, da, știu, sună ciudat, petardă. Eu am intrat cu numele petardă, iar aici la baza mea de date s-a creat numele petardă. Și aici va avea valorile, data, bani, 1.500.000 sau cât facem noi pe server, parolă 000, fiindcă e scriptată. Vă arăta și un tutorial fără UDBH. Bun, și vă voi explica imediat ce și cum, mă rog. Dați 00 sau cât avem, mă rog. Deci ați prins ideea. Asta, bun. Acum, player name. Bun. Deci, ați prins ideea asta. Și stock, user pet și, mă rog. Bun, dar nu vom explica ce este stock. Păi stock, bun, deci acest stock, că nu v-am explicat ce este, practic e un fel de funcție
fel de funcție care o putem folosi, deci care ăsta compilatorul nu ia în calcul. O folosim, de exemplu, folosim când vrem să facem ceva cu ea și atunci o ia în calcul. Deci când o punem noi în calcul, nu o verifică, nu nimic. Deci cam asta ar face stocul. Și acum să punem stocul UDBH. Bun. Creatorul lui dracu bun. Deci, hai să spunem mai frumos. Credits by dracu bluie. Deci nu eu am făcut asta sau rog. Bun. Am ajuns la UDBH. Ce doamne faci chestia asta, vă întrebați? Păi cum să vă zic eu, practic e un fel de criptare a parolelor, adică practic parola nu se va scrie direct gen să zicem că avem numele Alună, da, Alună Tini. Vă dau un exemplu acum. Și la parola nu îi va apărea, de exemplu, parola mea, îi va apărea parola criptată. Să fie mai sigură securitatea, de exemplu, dacă cineva încearcă să ne intre în server și să vadă aici parola, nu o să vadă prin faptul că da. Bun. Vă voi arăta și un tutorial fără chestia asta, deși e foarte simplu de făcut. Practic nu cred că va fi nevoie de tutorial, cred că doar pe acolo o explicație minoră, mă rog. Acum tot ce trebuie să facem este să ștergem fila.amx de la gemul nostru, parcă eu am știut deja. Și acum pur și simplu să compilăm, foarte ușor. Așteptăm ceva la compilare și vedem că avem 7 erori. La linia 47, adică aici format string zysaf string as folder player name. Nu știu ce am greșit aici. String zysaf string as folder player name. Ce ciudat. Bun. Bun, cred că e ceva care nu merge bine aici. Voi compila încă o dată să vedem clar ce eroare ne dă. Bun, ok, 7 erori. Deci, la linia 47 argument tip is. Watch, format string zysaf string as folder și player name. String as folder. Probabil așa venea. Stați puțin. Uite, aici am greșit. Deci player name zysaf player name. Deci nu trebuia să punem de 10.000 de ori. Și acum o să ne dea bine. Practic, în unele cazuri, de exemplu la linia 47, ați văzut că era eroare mai sus. Sau ne dă aceeași chestie. Sau nu, era bine. Player name zysaf player name. Player name zysaf player name. Nu înțeleg de ce ne dă. Deci, practic, chestia asta e că ceva n-am scris bine. Argument pe mix match. Format string zysaf string as folder și player name, da? Nu înțeleg un singur lucru, ce am greșit. Bun, o să scriu linia asta din nou, deci. Format string zysaf string as folder. Bun, as folder l-am definit mai sus, da? As folder, așa, și player name vup. Și acum pur și simplu compilăm și așteptăm să vedem. Bun, 7 erori. Da, nu înțeleg de ce. Hai să nu stăm pe asta mai târziu, bine? La linia 91, am scris aici greșit. Să nu judecați după erorile astea, dar de faptul că am zis, n-am mai folosit de mult chestia asta și logic că am uitat. Player ID la linia 311. Player ID la linia 311. Am scris greșit, 311. Da, aici, de ce am scris? Că să scriem player ID. Bun, s-ar fi putut să scriem ceva la user pet. Cred că am scris ceva greșit de metodă erare peste tot. 1,
311, nu, tot aici. Deci tot e vorba de user pad. Stock user pad player ID. Nu știu de ce și-am scris noi greșit. Bun, am scris-o din nou. Deci, practic, ce greșisem era că la string, noi puneam direct string. Am uitat de caracterele ăștia. Da, era singura problemă. Acum putem compila, știți? Da, am mai compilat odată sau nu am compilat. Bun. Am compilat logic să văd dacă mai merge. Deci, o singură eroare, 92, deci, cred că am uitat ceva doar. La linia 92, aici, hop, uite de aici, aici mai trebuia o paranteză. Și acum totul va merge conform scriptului. Bun. Urmează testul. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit. A fost un tutorial destul de lung, aproape o oră. Știu, ciudat. M-am chinuit să vă explic cât de cât să înțelegeți sintaxa, logica acestui IINI. Eu sper că v-a plăcut tutorialul. Dacă nu ați înțeles ceva, puteți să lăsați un comentariu. Cât despre erorii, cum să vă zic, o să postez zilele astea, în acest weekend, bineînțeles, un tutorial despre rezolvarea tuturor erorilor și ale warning-urilor, atențiilor, să le zic așa pe românește. Bun, și cu acest tutorial care va apărea weekendul acesta, vă deschide seria mini, care va avea la bază comenzi sau alte chestii interesante, nu principale. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit. Ne auzim data viitoare. Salut! Bun, și înainte să închei, vreau să vă arăt niște chestii. Am uitat bine peste scriptul pe care l-am făcut și am depistat ceva probleme. Practic, dacă noi nu vom schimba asta, de exemplu, o să ne înregistrăm pe server cu parola 1, 2, 3, 4, iar când intrăm înapoi la fereastra de logare, o să zică că nu recunoaște parola. Bun, practic o să mergem la un dialog response, iar aici, la un dialog login, de jos de vom pune editar 1, să returnezi Z1 după ce a făcut pe astea două. Iar aici asta să punem if strlen impat text return spd player id dialog register dialog style impat k0 ff00 register 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu ai introdus nici o parolă. Register. Kick. Bun, chestia asta care am pus aici la dialogul de register, practic nu are nimic de legătură cu loginul. Practic, chestia asta ne-am uitat să punem o condiție. Practic, dacă nu scrie nimic în căsuța albă, să nu lasă să facă contul. Că nu? Da. Să nu se buguiască totul. Iar cea mai importantă parte e aici. Vreau să mă scuzați chestiile ăștia la că am uitat. Practic, aici trebuie data se recunoaște ca un nume. Normal, data vine include din această librărie IINI. Și trebuie să scriem data, așa, și se recunoască ca dată. Și funcția asta e un fel de dată care preia alte date. Știu, ciudat. Acum vom testa, vă rog să mă scuzați pentru greșeli. Și da, să vină testul. Aștept să vină fereastra de înregistrare. Vom veni pe server, înregistrați, v-am zis, customizați cum vreți voi. Vă scrie parola, gen parola mea, sau nu, pur și simplu 1, 2, 3, 4, dăm register. Ne apare asta și să ne spawnăm sau cum vrem noi. Bun, acum trebuie să-mi apară fereastra de login.
Loghează-te. Nu știu dacă scris bine. 1, 2, 3, 4, 5, să zicem. Parola incorrectă. Login, parola, ai scris parola greșit, 1, 2, 3, 4, m-a lăsat, acum îmi văd de drum. Cam atât și cu sistemele de registrare logare. Eu sper că v-a plăcut acest tutorial.